Limuzina din care era să fie răpită prințesa Anne, fiica reginei Elisabeta a II-a, a ajuns zilele acestea la registrul auto din Iași pentru inspecția tehnică periodică. Mașina devenită celebră în anul 1974 aparține unui colecționar din oraș care a restaurat automobilul și acesta este acum în perfectă stare de funcționare. Un vis al unei prințese transformat în realitate. Așa este considerată de iubitorii de mașini de epocă bijuteria pe 4 roți fabricată în ediție limitată. Automobilul de față, foarte bine restaurat, este din 1974. Ele s-au produs între 1956 și 1974. Are un motor de 4000 cm3 și 121 de cai putere, dar nu vorbeam la vremea respectivă despre cai putere, deci despre calitate, fiind un proiect de suflet al prințesei Margareta și al prințesei Anne. Mașina ce a aparținut casei regale are o poveste desprinsă parcă dintr-un film. În urmă cu 50 de ani, limuzina în care se afla prințesa Anne și soțul ei a fost oprită de un șomer londonez care avea în plan să o răpească pe fiica reginei și să ceară o recompensă uriașă. The chauffeur tried to get out and he got shot. But my problem is, and I'm not sure quite which order all these things happened, but the chauffeur, when he went to get out of the car, he was shot. And he stayed in the car. And then he opened the door, and we had a sort of discussion about where or where not we were going to go. What did you say? What do you remember the discussion? What did he say? Well, he said I had to go with him. Can't remember why. I don't think you really gave a reason why. No, perhaps not. But you were quite obstinate about it. I said I didn't think I wanted to go. Thank you very much. Colecționarul din Iași a achiziționat mașina chiar de la Casa Regală, însă în acel moment nu îi cunoștea istoria. A aflat-o mult mai târziu, dintr-un documentar despre familia regală. S-a dus la mașină și a constatat că această portieră avea niște urme de acoperire ale găurilor de la gloanțe, iar luneta acestui automobil era schimbată și modificările nu erau făcute corect. Doar 200 astfel de exemplare au existat în întreaga lume, iar acesta este unul dintre puținele care mai sunt funcționale.